Na, servus, tot bine ați venit pe canalul meu. Eu sunt Ioio și începând cu această săptămână o să public un curs basic de coafiuri, așa că dacă te interesează să înveți cât mai multe, stai aici, abonează-te și distribuie-l. Dacă ești pasionată de coafiuri, ai posibilitatea să înveți în fiecare săptămână o tehnică nouă și să poți să faci coafiuri precum un profesionist. În videoul de azi am optat pentru o tehnică foarte simplă ce constă în răsucirea șuvițelor, ce cu siguranță te va ajuta să dai textură coafiurilor tale, inclusiv dacă te coafezi pe tine însuți sau coafezi pe o altă persoană. Te va ajuta cu siguranță pentru a da textură, te va ajuta pentru a da volum dacă e nevoie, în cazul în care persoana respectivă are puțin păr sau foarte fin. Este o tehnică care, pe cât e de simplă, pe atât de frumoase rezultate poți obține. Și hai să începem! După cum vă spuneam, această tehnică este foarte, foarte simplă. Este o tehnică care cu siguranță toate o folosim, fără să îi punem o denumire. Se bazează pe simplu fapt că răsucim șuvițele atât într-o parte cât și în cealaltă, depinzând de unde vrem să distribuim părul. Ideal este să folosim un păr de aceeași lungime, pentru că dacă optăm pe o tunsoare în scări, este posibil ca șuvițele să iasă din coafiura răsucită pe care vrem să o obținem. Acest exemplu de șuviță răsucită atât dintr-o parte cât și din cealaltă, cu siguranță toate dintre noi îl facem când nu avem chef să lăsăm părul pe spate și este o opțiune foarte, foarte simplă de coafat. Dacă folosim această tehnică, trebuie să știm că putem obține rezultate diferite în funcție de cum răsucim, cât de tare tensionăm șuvița. Aici, de exemplu, vă arăt cum e o șuviță foarte tensionată și cum e o șuviță puțin tensionată, care sunt rezultatele în ambele situații. Putem observa că dacă răsucim tare șuvița și o tensionăm, obținem forme bine definite pe care le putem folosi în diferite coafiuri pentru a da textură. Iar dacă nu tensionăm foarte tare șuvița, putem obține forme nu foarte bine definite, mai desfăcute, dar este o opțiune și asta. Vom obține rezultate mai definite dacă luăm o șuviță de păr și începem să răsucim atât într-o parte cât și în cealaltă. Putem alege varianta care ne place mai mult. Vom răsuci șuvița și cu cealaltă mână o vom susține. Nu putem lăsa șuvița, pentru că dacă o vom lăsa, se va desface. Deci vom răsuci cu o mână și cu cealaltă mână o vom susține pentru ca ea să fie bine tensionată și pentru ca să poată să formeze o formă specifică, să formeze un melcișor, un mel, cum i-am spune, are nevoie de multă tensiune și de susținere. Voi continua să răsucesc șuvița până când voi obține o anumită formă, un melcișor sau cum vreți să-i spuneți. Prin această tehnică puteți texturiza orice coafiură doriți. Și cam acesta este rezultatul pe care îl puteți obține. O altă formă de a folosi această tehnică ar fi luând o șuviță de păr, împărțind-o în două și începând să suprapunem
șuvița una peste cealaltă, iar după această mișcare începem să răsucim atât într-o parte cât și în cealaltă, făcând aceleași mișcări. Ideea acestei tehnici este că odată ce am terminat de răsucit șuvițele, începem să le desfacem de jos în sus, scoțând puțin păr, nu tensionând foarte tare pentru a nu desarma tot ce am făcut până acum și vom obține puțină dimensiune, puțin volum, se va vedea mult mai texturizată coafiura noastră folosind această tehnică. Sau dacă nu, putem opta doar prin răsucirea șuvițelor și îl putem lăsa așa cum este. Altă opțiune de a folosi această tehnică este de a împărți o șuviță în două și începem să răsucim șuvița din partea dreaptă către partea dreaptă, iar șuvița din partea stângă o vom răsuci către partea dreaptă. Deci, practic, ambele șuvițe se vor răsuci în aceeași direcție, după care se vor suprapune pentru ca ele două să se unească. Vom ține cont să nu schimbăm direcția răsucirii, vom răsuci întotdeauna în aceeași direcție cu care am început, cu ambele șuvițe, pentru ca ele să se poată uni și pentru ca coafiura să reziste. Bineînțeles, și aici vom tensiona șuvița, vom răsuci, dar în același timp o vom susține și o vom tensiona, pentru că dacă nu, ea se va desface. Voi continua să răsucesc și la sfârșit îi voi aplica un elastic. Iar acum să facem o coafiură cu această tehnică. Am împărțit părul în 3 părți, 2 în partea din față, una în partea din spate și am folosit tehnica de răsucire. Voi trece una dintre părți peste coadă și o voi prinde cu o agrafă. În acest fel voi avea o bază pentru coafiura mea. După care voi lua din partea dreaptă și voi trece de asemenea peste coadă. Voi prinde cu o agrafă de această dată în partea de jos pentru a fixa baza coafiurii. Cu părul rămas în coadă voi folosi aceeași tehnică. Voi răsuci șuvițele și la final voi începe să le desfac puțin câte puțin pentru a avea mai multă dimensiune și pentru ca coafiura mea să se vadă mai voluminoasă. După ce termin de desfăcut șuvițele, voi începe să le pun, să le rotesc pe lângă coadă și să formez coafiura dorită, prinzând în bază toate cele 3 șuvițe care cad. Este important să fixăm bine agrafele și să simțim că coafiura noastră rămâne fixă, pentru că dacă nu este fixă, în scurt timp se va desface. După ce termin, pot texturiza la fel cu mâna, pot desface șuvițele răsucite și în acest fel voi avea puțin mai multă dimensiune și volum în coafiura realizată. Sper din suflet că ați învățat multe azi. Ne vedem săptămâna viitoare cu o nouă tehnică. Nu uitați să vă abonați, să dați like dacă vă place și să distribuiți pentru ca toată lumea să poată învăța.